Hei, salutare și bine v-am găsit la un nou episod de live nou. Uitați aici canalul meu, în descriere. Stați puțin. Se vede canalul. Se vede perfect canalul meu. Și da, dacă mai vreți live-ul de genul ăsta, nu uitați să dați un like. Mai ales că dați un like și un subscribe. Am 3 subscribe-uri, 2 subscribe-uri și da, mâine aș vrea să fac, mă uit pe YouTube puțin și vreau să fac o piesă, gen, știți, gen Gami, nu, vreau să fac o piesă și da, o să caut eu dacă mâine, dacă nu pot, mâine fac altă dată, dar vedem, voi ce faceți, bă, da, Alice, stai să vă dau, să vă arăt ceva. Dați pistolul. Pistolul ăsta. Deci de jucărie. Dar mie are zis. Bine, și da, cam live-ul ăsta o să fie puțin cam lung, dar aș vrea să vă spun ceva. Eu, stai să vă spun, ieri, într-o dimineață mai, alaltăieri, m-am plimbat prin parcul, nu, stai puțin, acum câteva zile, gen, vara asta, stai să aranjez camera, stai că nu se vede. Da, gen, eu eram ăsta, i s-a întâmplat și lui Gami chestia asta, care mi s-a întâmplat și mie. Era un copil cu niște pălări și am intrat în el cu 200-400 la oră. Dar nu înțeleg, ce naiba. Așa, perfect. Eu eram ăsta de sus. Stai să vă arăt ceva. Pula mea, nu. Stai puțin. Alizot. Așa, stai să vă arăt ceva. Alizot. Am pui mei, ce ăla? Da, de la Gami, stai puțin să încarc. Acum se vede mai bine. Așa, încărcător. Pielea sunt acolo, da. Nu. Pisicuța, miau, miau, pisica, miau, miau. Cine știe vlogul? Coaie. Și chestia asta, Minecraft-ul ăsta. Aveți în descriere de unde puteți să-l cumpărați. Și da, el a fost ziua mea, nu, alaltă, pe 10, nu mai țin minte, și am plinit asta. Un tort, gen, da, mă rog, în fine, și gen, dar vreau să cumpăr și eu un scaun de gamer, de gaming, la scaunul ăsta, care nu e de gaming, da, mă rog, în fine, și nu știu ce mai să spun. Vreau să fac un vlog într-o zi când merg prin parc, dacă nu uit. Da. Da, să nu uit. O să-mi iau tableta la mine, că eu filmez cu tableta și Alizat. Bă, Ganeș, ce m-a lovit. Stai să încarc. Alizat. Da, mă rog. Stai să vedem. Mă, a văzut cum a făcut camera? De la Gami am râs, da, când așa muzică. Și cam atât cu acest episod. Eu am fost Matei. Pa, pa!